urmează venit aici. Salut, prieteni, haideți să vă prezentăm șantierul nostru. Am început astăzi și vrem să vă arătăm cum se efectuează șantierul la noi. Deci acum trebuie să mergem să începem munca și revenim cu subiectul noi. Stați încă puțin să filmăm și oamenii. Filmează la multe Florin. Fă-i și tu, zici și tu să vină lumea la muncă. Nu veniți, mă, că nu dă banii. Partea asta o tăiem la montaj. Așa umplem noi containerele și acum revenim înăuntru. Ia cuftele. Salut, prieteni! Deci haideți să începem să vă explicăm cum se face un șantier prima dată. Am înfoliat toate tavanele cu folie ca să putem să le protejăm. Am înfoliat dozele, după aceea mai de tot. Sunt toate izolate ca să putem să protejăm, să nu stricăm, să se umplă de praf. Aici așa se află echipa noastră în acțiune, să vedeți cum se lucrează la noi. Canalul nostru de YouTube și dacă vreți să veniți la muncă în Germania, contactați-ne în privat la Mihai Petruț. Revenim cu mai multe detalii mai târziu. Vă pup, prieteni! Salut, prieteni! Deci acum suntem la pauza de masă de la ora 12. Aici așa suntem cu băieții noștri, cu echipa noastră. Așa, aici e Florin, faiansorul nostru, dar din păcate a ajuns băieții noștri cu fetele lângă tine. A ajuns la demolat că nu mai face calitate. Îl avem pe Nicu, cel mai bun om, cel mai bun dintre toți, cel mai ascuțit. De mine nu zici nimic, așa? Îl avem pe Florin aici, așa. Din păcate a rămas fără dinți. Și vreau să vă prezentăm șantierul nostru cum se lucrează. Și o să revenim în 5 minute când intrăm la lucru. Vă pup! Aici așa suntem echipa de măgari. Uitați cum cărăm noi betoanele. Hai! Da să trei! Hai! Hai! Aladăm! Deci așa ne ocupăm noi, prieteni, cu munca noastră, punem efort fizic non-stop ca să nu avem probleme și facem cât se poate de multe. Băi, nu mai sta cu mâna așa! Nu mai sta cu mâna! Prietenii dau afară imediat.
Mare! Trebuie să spargem toată clădirea asta, să facem plecare de afară, să facem curățenie, tot. Și după aceea trebuie să renovăm la loc, ne ocupăm și cu renovare. Pentru fiecare de muncă, să mă contacteze în privat sau să lase un comentariu pe pagina mea de YouTube și eu să-l contactez eu. Pentru meseriași avem prețuri deosebit de bune și pentru demolatori avem prețuri acceptabile. Mă rog să ne contactați în privat. Deci acesta este șantierul nostru. Așa ne ocupăm noi zi de zi cu munca aceasta. O să revenim mai târziu, după ce încheiem șantierul, să vă arătăm echipa noastră totală care este pe acest șantier. Vă pup și vă iubesc!